Bună dimineața, prieteni metaversați! Come stai, come fai? Noi suntem în a treia zi. A treia zi! Și voiam să vă povestim despre experiența de aseară, căci după ce am filmat magazinul de unde patiseria de unde am cumpărat norișorii de zăpadă, s-a terminat și bateria la cameră și am ajuns cu ele și le-am degustat acasă. Ce părere ne-au lăsat? Mi-au plăcut. Cum se chemau în primul rând? Fiocchi di neve. Fiocchi? Fiocchi di neve, care înseamnă Fulgenea. Fulgenea, ca să vezi, nu mă așteptam. Un euro. Grazie. 1,40 € a fost un din ăla, micuț, mititel și bunicel sau nebunicel? Mi-a plăcut mult. O cremă foarte specială, foarte pufoasă, într-adevăr, și foarte ușor de mâncat. Adică nu simți că... Da, gogoașa aia berlineză, textura aia de gogoașă din aia de la Nu avea Lidl. textură de gogoașă de la Lidl, nu mai exagerezi. Ba da, avea gogoașă de aia fake. Când nu-ți place ție ceva, trebuie să exagerezi mereu. A fost fake. Poți să spui că nu a fost pe gustul tău și te înțeleg. Nu a fost pe gustul meu pentru că a fost fake și N-a fost slabă fake. și cea mai proastă gogoașă de lume. Dar n-a fost gogoașă. Asta Gogoșică, așa e. Compari Era mică. lucrurile. Bine, ei i-a plăcut, mie nu mi-a plăcut. Mi s-a părut că a fost o gogoașă berlineză Tuturor micuță. mi-a plăcut, nu mai ție că ți-a plăcut. N-are legătură cu gogoașa berlineză. Îmi pare rău, n-are legătură cu gogoașa berlineză. Veniți și încercați, Toate e rotund. vă convingeți voi dacă fiorii di Fiori. Fiori di casa. fulgi din aia a fost buni, sunt buni. Mie nu mi-a plăcut, lor le-a plăcut. Încercați-le și voi, vedeți dacă vă plac. Prețul e cât de cât accesibil, dar bine, e o gogoșică mititică. Oare ce că nu-i gogoșică? În fine, Nu e gogoșică. asta o să vedeți voi, o să aflați voi. Am luat și iarăși o baba din aia cu pistachio de care gustaseră ele cu o seară înainte. Genială aia, genială, deci aia trebuie să o încercați. V-am zis și magazinul care se cheamă Sfogliatelle e Baba, cred că se cheamă. E chiar în centrul vechi, da, super bune baba alea cu fistic. Voiam să vă mai spunem o povestioară. Nu e o povestioară, e o mențiune, ceva ce am observat noi tot mâncând pizza. Și apropo, de azi încolo renunțăm la ideea de pizza, nu mai mâncăm. Am renunțat de aseară, aseară că am încercat a doua pizza și n-a fost ce trebuia. Și am zis că gata, nu mai frate, asta nu mai e pizza napolitană, nu ne mai trebuie. Dar ne gândeam noi așa ca preț și ca istoric de preț, pentru că în momentul de față dai pe o pizza aici în Napoli un 10, bine, între 8 și 11-12 euro, depinde ce are pe ea, depinde de unde o iei, depinde de mai multe, dar cam pe acolo se învârt prețurile. Comparând cu un istoric de câțiva anișori, 5, 4, 6 anișori, pizza cam tot pe acolo s-a învârtit, fraților. Deci în Italia pizza cam la prețurile astea a fost și este. Bun, și ne gândeam de ce? Pentru că la noi în România ne gândeam, frate, s-au scumpit atât de mult toate, inclusiv pizza, inclusiv pâinea aia amărâtă pe care o luam înainte cu leu 2 lei, acum e 10 lei, naiba. Și asta e pentru că am constatat noi și ne-am dat seama ulterior că, băi, în Italia nu prea a fost inflație, frate. Ei nu prea au avut inflație, cum la noi era inflație 7-8%, la ei era mică, era normală, era... Și astfel că n-au crescut prețurile decât foarte puțin, sensibil. Câțiva cenți în sus, 1 euro să zic, ceva, depinde ce cumpărai, bineînțeles. Deci, în funcție de procentul inflației. Dar nesemnificativ. Și de asta la ei prețurile au rămas cumva pe loc și poți să, nu știu, simți că practic te-ai întors în timp cu prețurile la ei. La noi, în schimb, au explodat. Adică puterea de cumpărare a scăzut la noi mult, crescând prețurile. Acum cumperi și la noi o pizza cu... Nu prea poți să mai cumperi sub 10 euro. Cam aia e pizza la noi, nu? Cam așa o iei. Și la ei tot cam așa e. Doar că știm foarte bine, salariile în România... Au crescut și salariile în România, corect. Dar
totuși la ei puterea de cumpărare e mai mare în Italia. Deci nu ne putem compara cu Italia momentan, ne putem compara cu Polonia, ne putem compara cu Ungaria, cu cine vreți voi. Suntem mai șmecheri ca ei, mai așa, dar cu italienii încă nu. Iar la ei, cum spuneam, inflația n-a fost aia ca la noi și în continuare ne afectează. Ne afectează viața de zi cu zi și puterea de cumpărare. Asta voiam să vă mai fac remarcată și am remarcat-o și noi. Rămâneți aproape, noi acum mergem deja către un colațione, încercăm să găsim ceva interesant, să vă mai arătăm, poate niște sfoliatele să le încercăm, că nu le-am încercat încă. Și alte atracții turistice, alte obiective. E ziua 3, cei 3 iezi sunt cu voi, mergem spre ziua 4, pas cu pas ușor. Astăzi e tot o zi mai ploioasă, așa, mai cu ploicica, ploașă azi noapte. Dar uite că încolo pare că are și soarele. Până una alta am găsit o pasticerie, o patiserie din asta pe drum. Și hai să vă arăt repede ce ne-am ales. Am mers cu, bineînțeles, cu clasicele croissante, cu fistic și cafeluța clasică de dimineață. Poftă mare la cafeluță. Hai să vedem oamenii mei dacă sunt pregătiți de o filmare scurtă, să ne spună dacă sunt bune croissantele lor. Haide! Bună dimineața la cafeluță! Cum vă simțiți? Care e atmosfera? Cum e acolo? Merge croissantul? Merge? Băi, care e mai bun? Ăla cu fistic sau ălălalt pe care l-am mâncat deja cu... E clar că ăla era bun. La fel, nu? Avea chestia aia. Băi, cafeluța e bună? E mai bună ca în partea aia? E la fel. Oana cu același năsuc plin de zahăr? Nu am ce să fac. E foarte bună. N-ai ce să faci. Foarte bună crema de fistic. E bună rău? Da. E mai bună ca la baba ăla cu fistic? Da, poate e mai bună. Da? Serios? Mamă, nu pot să cred. Vreau să mă apuc și eu imediat de la acum. E ce mare. Și ieftin. Cred că e 1,50 € ceva de genul ăsta. Wow! Hai că mă înfig în el. Să aveți poftă și voi. Și o zi faină! Aici, în centrul vechi, centrul istoric, chiar aproape de gară, este Porta Capuana, care e o poartă renascentistă situată în Napoli, construită în 1484, în timpul domniei regelui Ferrante de Aragon. Proiectată de Giuliano de Maiano, poarta este flancată de două bastioane denumite Onore e Virtuti. Deși numele sugerează o legătură cu vechiul drum roman către Capua, poarta actuală nu coincide cu traseul original al Decumanus Maximus. În apropierea porții se află Castel Capuano și biserica Santa Caterina a Formiello. Vom traversa portalul acesta imens și frumos, de-a dreptul, dar masiv. Interesant cum și-a păstrat zona asta, porticul ăsta, foarte proaspăt. Pare foarte... Pare că a fost adăugat și ăsta. Ulterior. Da. Și în același timp recondiționat cumva, dar nu știu. Nu, arată mai bine din cauza materialului folosit, care este marmură sau ceva. Marmură. Bun. Aici în dreapta avem statuia lui San Gaetano, acest bătrânel cu mâna la piept. Și lângă este și biserica Santa Caterina al Formiello. Acolo în stânga, după cum se vede, e o ruină și este, exact cum vă spuneam și mai devreme, ruina castelului Capuano, care este un castel construit în secolul al XII-lea de către regele norman William I. Numele său provine la proximitatea față de poarta sub care am trecut. De-a lungul timpului, castelul a suferit numeroase modificări și a servit diverse funcții. În secolul al XVI-lea, sub viceregele spaniol Pedro Alvarez de Toledo, a devenit sediul principal al sistemului judiciar napolitan, cunoscut sub numele de Vicaria, iar subsolurile sale au fost utilizate ca închisoare. În prezent, castelul este în proces de transformare într-un muzeu și momentan nu se poate vizita. Și poarta de pe partea opusă. Poarta, da, care nu e la fel de spectaculoasă, dar e un punct de atracție. Uite și pe Maradona acolo. Poate ajungem și la muralul lui Maradona, vestitul
muralul lui Maradona din cartierul spaniol, căci Napoli, se știe, nu este doar orașul italienilor, este și orașul argentinianului Maradona, regele fotbalului mondial și Dumnezeul Hai să mergem. Ne aflăm la San Giovanni a Carbonara, o biserică gotică situată în Napoli, la nord de centrul istoric al orașului. Construcția sa a început în 1339, fiind fondată de călugării augustinieni. Numele Carbonara provine de la utilizarea inițială a zonei pentru colectarea și arderea deșeurilor în afara zidului orașului. Fațada actuală, cu o scară monumentală, pe care o vedem chiar acum în imagini, a fost adăugată abia în 1707 de arhitectul Ferdinando Sanfelice. Portalul gotic păstrează o lunetă frescată de Leonardo da Besozzo. În capelele din interior sunt de remarcat și notabile Capela Caracciolo del Sole, Capela Caracciolo di Vico și Capela Soma. Biserica a fost restaurată în 1856, dar a suferit daune semnificative în urma bombardamentelor din 1943. Puteți să o vizitați și voi oricând, intrarea este liberă și e o biserică senzațională, o să vedem și interiorul superb. Bam!